numit Vasile Alexandri, regele poeziei române. Ceva strofe din Luceafărul, unde ești, Ioana? Da. Zi! A fost odată cam și a fost ca niciodată, minune mare împărătește, prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele. Ca maica cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra caldinților buni, iar pasul și mă îndreaptă către fereastră în colț unde Luceafărul așteaptă. Da? Un cântecel din Sonoroase Păsărele, vă rog. Sonoroase, 1, 2 și... Sonoroase păsărele, pe la cuibul se adună, Ne înghesuim, Maria. se ascund în rămurele. Noapte bună, noapte bună, doar izvoarele susțină, pe când codul negru tace, dolci și florile în grădină, dorm pace, Toți? Regele băda pe ape, printre trestii să se culce, fie sângerii aproape, somnul duce. La nopții ferie, se ridică mândra lună, totul vis și armonie. Noapte bună! Un pic. Încheierea, finalul. Da, final. Deci, așa cum am spus, cunoaște o întreagă lume, s-au tradus poezie, nu numai Luceafărul a fost tradusă, ci alte poezii. El se îmbolnăvește și este internat la București, la sanatoriul lui Alexandru Tuso și moare. Deși el în poeziile lui, dacă le citiți și observați, el dorește să fie mormântat în mijlocul Cobrului sau la malul mării. Pentru că el umblând toată România, ajunge și la Dunăre, și la mare. Eu am dormit la Dunăre în excursie. Da, bravo. Deci și voi să ajungeți și la mare, dar ați ajuns la Dunăre și la mare. Așa. Și este mormântat la cimitirul Belu, unde i s-a pus la căpătâi, ce credeți? Un tei și un braț. Acestea erau teiul de la Iași și este bine să-l vizitați și să-l vedeți. Deci nu trebuie să-l uităm pe acest, cum spunea Vasile Alexandri, pe acest rege al poeziei și mai târziu numit de noi, prin acea poezie foarte frumoasă și impresionată, asta, Luceafărul poeziei române. Asta este în mare parte, că la anul spun mai multe date, o să aflați și voi mai multe date. Vă mulțumim frumos. Dacă mai știe cineva ceva de Eminescu, zi, Crina, dar s-au cântat. Zi. Codrule, codruțule, ce mai faci drăguțule, că de când nu te-am văzut, multă vreme a trecut. Bine. Aplauze. Denisa. Colinde, colinde, e vremea colindelor, că viața se întinde asemenea vânzilor și tremură bravnici când rămurelele, căci noaptea de azi când cântă estelele. Se bucur copiii și fetele de dragul Mariei așteaptă năpletele de dragul. Știu că știi foarte mult. Cine mai vrea? Maria? Sonoroase păsărele, pe la cuibul se adună, se ascunde rămurele, noapte bună. Bine, aplauze. Altcineva? Crina, ce-ai vrut? Ce te lege codule, fără ploaie, fără vânt, cu crengile la pământ? De ce nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Miros ca de noaptea crește, dar condușul nerevește, bate vântul, frunza lânge, cântăresc, ea lângă. Ajunge, aplauze. Cine mai vrea? Hai ca să nu vă supărați.
Cine mai știe ceva de Eminescu și vrea să spună? Zi! Somnuroase păsărele, de la cuiburi se adună, se ascund prin rămâne, noapte bună. Aplauze! Vă rog să vă uitați și la desene. Și voi ați adus câteva. Oana, te rog să le scoți să le arăți. A adus poezii. Somnuroase păsărele, pe la cuiburi se adună, se ascund în rămurele, noapte bună. Aplauze! Te rog să prezinți, Oana, ce ai aici, ce ai adus. Eu am adus. Eu am adus Hello! un desen și Alo, ce e acolo? Pentru că v-ați prezentat atât de frumos astăzi, 15 ianuarie, și mă gândesc, deci nu vreau să cred că uitați această zi, așa care este destul de importantă pentru noi, poporul român. Eu doresc să vă dau o diplomă frumoasă pentru munca pe care ați depus-o voi. Și vreau cu acest prilej să-i mulțumesc doamnei învățătoare pentru colaborare. Noi colaborăm de ani, așa, de mulți ani, peste 10 ani, și să-i mulțumesc încă o dată pentru că ne ajutăm reciproc.